Здравствуйте, с вами программа «Ланч со звездой» и я ее ведущая Ольга Степаненко. У меня в гостях дизайнер, потрясающий собеседник Валентина Ведрашко. Какое было ваше детство? Помните ли вы его? Было оно счастливым, либо было не слегка tăжелым для вас? Eu am avut o copilărie foarte fericită. Din grădina noastră a casei, noi aveam un pat sub 2 vișini și cineva obligatoriu dormea acolo vara. Dar ăsta era locul unde eu citeam literatură artistică, îmi plăcea foarte mult să citesc în copilărie și de acolo se vedea Nistru și pădurea de la Holercani. Și era o ferie, era așa de frumos, deci toată copilăria ta să ai în față râul Nistru, o apă curgătoare și plus pădurea asta care era fenomenal. Deci pe mine, da, pe mine asta mă inspira, mă făcea să visez. Eu eram o fire foarte visătoare, chiar cred că prea visătoare. Mama mea, care era o femeie foarte înțeleaptă și era o gospodină desăvârșită și era foarte organizată. Ea era dură, avea o personalitate foarte puternică și ne ținea, eu mai aveam 4 frați, și ne ținea din scurt. Dar eu fiind unica fată, ea mă alinta, dar mă alinta așa foarte ușor, ca să nu-mi iau nasul la purtare. Și frații mei erau un pic invidioși pe mine, că mama așa, mai simțea dragostea asta mai mare față de mine. Casa noastră era ca muzeul satului național. Deci, începând cu prosop la icoană și terminând cu multe broderii, pereți puse cu fotografii înrămate, plus aveam, paturile noastre erau din metal, deci, și aveau perdele albe, brodate și croșetate și mama de fiecare dată, de 2 ori pe an, obligatoriu făceam curățenie generală de hramul bisericii de Sfânta Maria, care era pe 28 august, la noi în casă și în curte și în drum trebuia totul să strălucească și de Paște. Și mama mă punea, și sigur și de Crăciun, iarna, dar mai puțin, și noi spălam absolut tot ce era, toate broderiile astea, toate cearșafurile care aveau croșetă lată așa de o jumătate de metru, păretare, cuvoare, tot scoteam afară, tot spălam și eu fiind fată, eu totul calcam. Deci sarcina mea era să calc totul și mama fiind foarte curată de felul ei și mare gospodină, deci perdelele astea le călcam pliuri. Perdele de la pat le călcam în pliuri și erau de o frumusețe și toate. Dar iarna mama m-a învățat să brodez. Deci noi brodam. Вы говорите, что мама очень сильная была женщина, а воспитание своих детей, вы что-то переняли от nее? Вот da, как вы себя sigur, da, mama mea niciodată nu-ți dădea lecții directe. Deci mama, cred că era corect așa. Tot ce făcea mama, eu vedeam și ascultam cum vorbește, ce face, cum se organizează și asta totul eu băgam în capul meu și mama gătea foarte gustos și eu eram mică, dar ea îmi zicea, vină lângă mine și stai aici și uite cum fac eu. Și eu am filmul ăsta în fața mea, exact cum făcea mama fiecare lucru, cum aranja, cum... Перенимали все это. Da, și eu, după tragedia din familia mea, când soțul meu a decedat, eu aveam 42 de ani, Tiberiu avea 15 ani, Luca avea 9 ani și pentru mine a fost, și pentru toți a fost un șoc foarte puternic și trebuia să luăm viața de la început. Și atunci eu nu am mai avut timp să stau de vorbă cu Tiberiu în parte sau cu Luca și eu credeam că așa ei o să învețe exact cum am învățat eu de la mama. Mama nu avea timp să stea cu mine ore întregi de vorbă. Mama discuta cu mine în drum spre deal, când mergeam pe drum la deal, pe jos, pe 10 km. Și când
o ajutam la curățat cartofi sau prin grădină, ea mai spunea unele lucruri, dar să stea cu mine special de vorbă și să mă învețe, să-mi dea lecții niciodată, că nu avea timp. Și eu, după când am rămas singură, exact așa am procedat cu copiii mei. Вы так много всего сделали, уже больше 15 лет на рынке, вообще развиваетесь. И также я знаю, читала, что вы филолог. Если говорить о будущем, вот как это все в конце подытожить, что бы вы хотели оставить людям после себя? Может быть, вы напишете какую-то книгу, или это будет как-то... Как вы видите трансформацию вот того, что вы делаете, да? Eu nu prea... Moda asta de a scrie cărți acum, toată lumea scrie cărți, eu cred că nu chiar, mie îmi displace lucrul ăsta. Asta e oricum un fel de laudă, că când tu scrii despre tine, da, când tu scrii despre tine, probabil începi să exagerezi cu unele lucruri, să le faci mai fabuloase, să le descrii altfel. Deși fetele mele din atelier, care lucrează cu mine de mulți ani, tot timpul îmi spun că cu mine se întâmplă diferite lucruri când plec la Milano sau la Paris, la expoziții. Tot timpul se întâmplă ceva, adică rămân lucruri de povestit foarte multe și fetele tot timpul îmi zic, dumneavoastră trebuie să scrieți o carte. Eu am ce spune în cartea aceea, dar nu cred că o să fac lucrul ăsta. Dar ceea ce aș vrea eu să las în urma mea, deja dacă am început lucrul ăsta, aș vrea să las o industrie de valorificare a portului popular. Mi-a fost atât de greu să rămân totuși în domeniul ăsta și să încerc să împing lucrurile mai departe, a fost foarte greu, deoarece în Moldova, cum să vă spun, eu am fost una din primele care am încercat să fac ceva în modă. Мне кажется, первая даже, наверное. Da, să faci modă într-o țară săracă și neavând pe nimeni în spate și neavând niciun sprijin, este foarte greu. Acum, ultimul an, toți fac ei. Deci toată lumea produce ei. Și toate eiile astea sunt chici. Toate. Da. De atâta că până nu-ți pui sufletul în ceva, nu iese. Asta e lucruri din astea chicioase care sunt de aruncat, pur și simplu. Și mie nu-mi place faptul că ele toate ele astea care le fac noi, copiate, mulți încearcă să mă copie pe mine și copii exact. Какой самый главный урок в жизни вы для себя вынесли? Cel mai important lucru pe care eu l-am înțeles din viața mea de până acum este că omul trebuie să fie liber. Deci cel mai scump lucru pe lumea asta este libertatea. Dacă tu ai libertate, atunci tu poți să faci tot ce vrei, să-ți atingi scopurile, să creezi. Dacă nu ai libertatea asta, eu vorbesc de libertatea și fizică, și materială, și spirituală. Și lucrul ăsta e fenomenal. Eu când am simțit libertatea asta, eu am putut să merg mai departe. Вам нравится чувствовать себя слабой? Вы кажетесь очень сильной и постоянно работаете над собой, над коллекциями, над именем. Lecția cea mai dură am primit-o de la băiatul meu cel mai mare, care mi-a zis că eu, când venea el acasă în vacanță, eu încercam să mă plâng lui, că aveam nevoie ca o femeie să-i spun cuiva cât mi-e de greu, că nu am bani să merg în concediu, că nu mai pot, că sunt obosită. Și el zicea, mama, atunci nu mai continua, pune punct și gata, și du-te în vacanță, odihnește-te, nu mai lucra. Și atunci eu îmi dădeam seama că el are dreptate sau alegerea e de partea ta. Семга, запеченная с овощами на гриле, уже готова. Приятного аппетита! Спасибо. Какие-то пожелания нашим зрителям? Многие будут смотреть это интервью. Хочется, чтобы вы сказали несколько слов от себя. Ce le-aș dori eu fetelor, în general și mamelor care se uită la emisiunea asta, să-și găsească libertatea asta de a avea 2 ore pentru sine în zi. Pentru mine acestea sunt orele de la 7 la 10 sau de la 7 la 9, când
de fapt asta e o meditație, dar eu credeam, nu-i spuneam meditație, îi spuneam așa, ore în care nimeni nu trebuie să mă deranjeze, când eu stau singură cu o cafea și mă gândesc la toate lucrurile pe care le-am de făcut la mine, citesc o revistă, îmi vine inspirație, îmi fac planul pentru zi și atunci e fantastic să ai, chiar să fii foarte, foarte ocupat, tu ai nevoie de o oră sau două pentru tine, când tu să fii numai tu cu tine și atât. Fără copii, fără soț, fără telefoane, fără nimic. Da.